Fulgeră! Ai de pula mea, mă dor coile și mă cac pe mine. Cam așa în cristelița popii. Băi, numai bună-i vremea asta, geolabă. Vine valul, îmi ia calul, mor cu noată în aval. Hodorong-trong. Miau. No, hai să ne futem. Adică, hello, sunteți gay? Fulgeră iară! Ce pula mea e? Fulgeră și se vede lumina pe piatră. Da, bă, eu încă mă cac pe mine, dar măcar nu mă mai dor coile. Bă, Feri, uite pe măta. Capul jos la pulă. Da, mă duc să fut o labă. Între timp la primăria din Holod. Da, băi, faceți voi ce vreți, eu mă duc la curvă leacă. Deschide ușa că mă piși pe mine. Bă, asta o să put o leacă. Stați, mă, stați, stați. Da, bă, ai greșit gaura, bă. Stai, bă, că vin ăștia. Da, bă, vrea careva să-mi vadă coile. Da, bă, Feri, fii atent. Da, bă, Scooby, dă o labă. Nu, mă, serios, dăm laba, mă. Da, bă, Scooby, cât e mare pula ta? Uită-ni atâta. Oh, da, cât am ea? Ce-ai dus pe pulă, fraiere? Țigani! Telefoane! Luăm telefoanele și plecăm. Bă, pula, așa făcut pe măta că ți doare pe cine. Ce-a făcut, mă? Ni, băi, cât pizda lui Dăvnie. Ce faci, mă? Am închis ușa și îmi bag pula în clanță să văd dacă se deschide înapoi. Țigan păstă tot, fără să știi. Furăm telefoane, ne plac femei care suntem țigani. Apuse, vreau să-mi prezici viitorul. Mă cac pe viitorul tău, îs o buvniță. Bă! Suc pula la 10 lei. Na, ăsta da bărbat. Da, bă, pulă, mere un viol, da, bă, cred că mere. Nu!